Am pierdut cetățenii etnici germani, am pierdut evrei, am pierdut români, am pierdut muncitori, am pierdut doctori, am pierdut artiști. 3,5 milioane de oameni, marea lor majoritate, sunt oameni tineri, sau au fost oameni tineri la vremea când au plecat din țară, cu familii tinere, oameni care aveau capacitate demografică și care au plecat să îmbogățească niște țări deja bogate. Un calcul simplu arată că pentru fiecare om cu studii medii se cheltuie până la vârsta la care intră în activitate productivă circa 10.000 de euro. Asta înseamnă educație, înseamnă servicii medicale, alte servicii sociale, gratuități, transporturi, etc. Pentru persoane cu studii superioare se cheltuie circa 20.000 de euro. Astfel încât România, 40 de ani, a pierdut circa 40-50 de miliarde de euro, pe care i-a făcut cadou Spaniei, Italiei, Germaniei, Statelor Unite și Canadei, Israelului, în general țări bogate. Aici trebuie să ne concentrăm eforturile, cum să influențăm guvernanții, indiferent că e vorba de guvernul de astăzi sau de unul peste 10 ani, să pună în aplicare preocupările pe care noi, ca oameni de afaceri, le avem cu privire la România. Problema forței de muncă, din păcate, este o chestiune care astăzi mai degrabă o contemplăm, însă ea va rămâne și peste următorii 20 de ani o problemă majoră dacă nu facem nimic astăzi. Dacă vă uitați la felul în care comunitățile pierd forță de muncă în favoarea centrelor în care se concentrează puterea economică, probabil că putem să înțelegem puțin care este gradul de oportunism în care se întâmplă această migrație. Cred că e poate interesant să ne uităm și la felul în care comunitățile pierd competență în favoarea centrului și după care centrul pierde la rândul lui competență în favoarea țărilor mai puternice, care atrag forță de muncă către ele.